Cei care le aveți în viață, să vă bucurați, să le iubiți, să le respectați și de câte ori aveți ocazia să le mulțumiți pentru că v-au dat viață și au vegheat la căpătâiul dumneavoastră și să le spuneți cât de mult le iubiți. Iar cei care avem mame plecate la ceruri, ele și de acolo ne veghează și ne iubesc și se roagă Bunului Dumnezeu ca să ne ocrotească aici, pe acest pământ, să le purtăm în rugăciune și să ne rugăm ca Dumnezeu să așeze sufletele lor în raiul veșnic, în raiul frumos alături de Sfinții Săi.